Albert, dar tu când îți mai schimbi rabla asta de mașină? Dar ce are? Unul la mână, că ăsta e Golf și tu ai volan de Seat. Schimbătorul ăsta ce cu el? Păi aici am pus sucul. Asta am înțeles. Care eu ca asta ce îi suport pe telefon și dă-și tu drumul la aer condiționat, că mă sufoc aici. Păi ăsta e aerul condiționat. Am înțeles. Că de asta nu mai gagică e Albert. Nu ești în stare să iei o mașină ca a mea. Ne auzăm mâine. Giovanni, nu vii cu mine să-mi spăl și o mașină? Albert, dar unde ești că nu-ți văd tigaia? Ia întoarce capul. Asta e mașina ta? Îți place? Pasul de cai. Da, e foarte frumos. Dar cum ai reușit să tu iei? Păi, dacă ai nevoie de bani, încearcă asta. Intră pe birou Credite Rapide. Aici vei găsi cea mai mică dobândă la Credite Rapide. Nu doar că oferă cea mai mică dobândă, dar ca să dovedească acest lucru, dacă găsești un alt IFN, o dobândă mai mică decât a lor, ei îți oferă credit cu jumătate din dobânda pe care ai găsit-o la celălalt IFN. Procesul de aplicare pentru un credit durează 2 minute, poți obține până la 20.000 de lei, chiar dacă ai avut un istoric negativ. Bravo, felicitări. Dar hai să mor și o mașină, că nu mai pot de cald. Nu pot, Giovanni, mă duc să mă întâlnesc eu cu gagică și așa spune că nu sunt stare. Hai, pa!